Bună seara! Bine ați venit la a 4-a oprire sau stație a unui turneu european în care se vorbește mult despre prezent, dar mai ales despre viitor. They have tried to tell us that the choice was between just two possibilities, more Europe or no Europe. Prawdziwa demokracja jest możliwa także tylko wtedy, gdy już istnieje silna, gęsta wspólnota kulturowa. Demokracja jest zawsze zakorzeniona w takiej wspólnocie. We believe in the Europe of sovereign nations. Cele mai bune soluții le au autoritățile care sunt mai aproape de cetățeni. Și dacă ne uităm la nivelul de încredere, inclusiv în România sau la nivelul Uniunii Europene, din acest motiv sunt tot mai multe voci care spun e necesar să ne păstrăm suveranitatea, adică de propriile decizii cât mai aproape de noi și nu să le dăm altora. Așteptăm de la Uniunea Europeană de 30 de ani să intrăm în rai și o ducem din ce în ce mai rău și state întregi și națiuni dispar. În ultimii ani, această birocrație bruxeleză, cum o numim noi, a încercat să vină cu o soluție care să se potrivească tuturor problemelor țărilor Uniunii Europene sau să ofere soluții pentru toată lumea, ceea ce nu se poate, este imposibil. L'Unione Europea decide le politiche industriali di un paese membro. È diverso invece fissare un obiettivo e cercare di renderlo attuabile tenendo conto anche dei punti di partenza e dei diversi sistemi industriali. După 31 de ani, România nu mai are industrie deloc. România nu mai are agricultură deloc. Sănătatea și învățământul sunt în colaps. Justiția este politizată și controlată de serviciile secrete. L'Europa attuale è minacciata da una falsa concezione di se stessa. I suoi fautori sono incapaci di riconoscere i difetti del mondo post-nazionale, post-culturale che stanno costruendo. Un'Unione troppo spesso incapace di dare risposte concrete ai cittadini. Siłą Europy musi być jej różnorodność, więc nie możemy tego zniszczyć. Rămâne să ne gândim care vor fi drepturile noastre în viitor. Principiile fundamentale care trebuiau respectate pentru restrângerea exercițiului drepturilor fundamentale. Și mă refer aici la principiul proporționalității, principiul necesității, principiul nediscriminării. Decentralizacja Unii Europejskiej leży we wspólnym interesie całej Unii Europejskiej. Soluția pe care noi o propunem este exact soluția pe care au avut-o părinții fundatori ai proiectului european. O Uniune a națiunilor, o Uniune bazată pe diversitate, care este unită în același obiectiv.